Întărâtă-i, drace, că și mie îmi place. Cam așa ar putea fi calificată ultima scamatorie pe care au scos-o din pălărie cei de la Honor în competiția lor acerbă cu Samsung pentru cel mai șmecher și mai bun telefon pliabil din lume. Deci, fiți atenți la faza asta. Pentru noul lor Magic V3, chinezii l-au tocmit pe celebrul microgravor englez Graham Short să scrie pe balamaua anorexică a telefonului un mic roast la adresa lui Galaxy Z Fold 6, al celor de la Samsung, lansat nu de mult în vara asta. Iar nenea ăla a gravat un mesaj de 166 de cuvinte, cu rânduri mai subțiri decât firul de păr, pentru Samsung. Mesaj care suna cam așa, și mă scuzați dacă mă mai umflă și râsul din când în când. Cică, dragi posesori de Z Fold 6, ne pare rău. Aoleu, dar de ce vă pare rău, mă, băieți? Pentru că v-am promis viitorul. Un miracol tehnologic, o lume neîngrădită de multitasking și performanță. Apoi, mesajul devine răutăcios și zice: iar acum, probabil vă uitați la noul Honor Magic V3 și vă simțiți puțin trădați. Închei citatul. Bă, mă leși! Și continuă nemilos. Este ca și cum te-ai aștepta la o medalie de aur, dar termini ultimul în cursă. Și dă on and on în felul ăsta, vreme de 166 de cuvinte, învârtind cuțitul în rană și în final încheie apoteotic. Este normal să te simți dezamăgit. Și noi ne-am simțit la fel. Deci amestecul ăsta de sarcasm, falsă empatie și falsă modestie este absolut demențial. Chiar am vrut să nu râd, nu-i frumos, dar totuși n-am putut să mă abțin. Da, este o bârfă, o șușă, o mișcare care ar putea fi lesne calificată drept meschină și care mușcă de cur adversarul mai puternic și mai prestigios, dar mi se pare în egală măsură amuzantă și adaugă un pic de sare și piper unei competiții care devenise cam plicticoasă. Da, mesajul pleznește ursul peste bot, dar înainte să se trezească vreun moralist și să înfiereze cu mânie proletară această impertinență, hai să ne aducem aminte și câte coate în gură i-a scăpat Samsung lui Apple de-a lungul vremii și încă o mai face din când în când. Ca așa e în tenis, liderul este întotdeauna ținta atacurilor tuturor celorlalți, că de-aia e lider. Deci Samsung ar trebui să aibă simțul umorului și să vadă și partea bună în această farsă. Este în egală măsură și o recunoaștere a statutului lor de lider. Dar partea care ar trebui să-i preocupe pe Samsung mai mult este asta. Cât adevăr se ascunde în spatele acestor claimuri? Că știi cum e, ci că marile adevăruri se spun în glumă. Într-adevăr, în spatele acestei glume chiar se ascund niște adevăruri de care Samsung ar trebui să țină cont. Și care ar fi acestea? Acum că Honor Magic V3 a avut anunțul oficial chiar ieri la IFA și iată, am pus mâna pe el. Păi, adevărurile e mai multe. De exemplu că, în sfârșit, după ani și ani, vorba celebrului Schlager, aceste telefoane nu mai arată ca două cărămizi lipite cu banda adezivă, ci arată în sfârșit a dispozitive legit. Iar aici trebuie recunoscut în primul rând meritul celor de la Samsung, care au pionierat această categorie și care nu s-au dat bătuți nici măcar în vremuri grele și sub auspicii adverse, pe când în copilăria timpurie a acestei categorii, de exemplu, se cam dezlipeau ecranele. Știi cum se zice? Un val ridică toate corăbile, iar faptul că acum există competiție pe acest segment este o veste bună pentru toată lumea, dar mai ales pentru utilizatori. Faptul că astăzi nu numai Samsung, ci și Huawei, și Honor, și OnePlus, și Xiaomi au astfel de telefoane pliabile, face ca scepticismul consumatorilor să scadă și dispozitivele astea să se perfecționeze în sfârșit într-un ritm mai alert. Și uite cum, în 5 ani de la apariția primului Fold al celor de la Samsung, am ajuns în punctul în care acum chiar avem pliabile în mințile lor, subțiri și elegante și care pot fi folosite ca orice telefon obișnuit. Duse sunt și vremurile în care lipseau funcții importante, precum wireless charging sau rezistență la apă. Duse sunt șansurile alea adânci cât Marele Canion de pe mijlocul ecranelor și până și prețurile încep să fie o leacă mai normale, chiar dacă încă departe de a fi de masă. Iar acum, haide să punem tunurile pe acest nou nouț Honor Magic V3, anunțat global ieri, aici la IFA, și să vedem dacă se ridică la înălțimea pretențiilor, cum că ar fi cel mai subțire, cel mai potent și cel mai spectaculos pliabil din lume. Prima
și cea mai importantă chestie la un astfel de telefon, și puțin dintre cei care n-au pus încă mâna pe unul o înțeleg, este asta: că Magic V3 se simte ca un telefon absolut obișnuit atunci când este pliat, dar odată desfăcut, este o adevărată tabletă pe care poți citi ca lumea, te poți juca în condiții mult mai bune sau te poți uita la filme într-un mare fel. Și haide să începem chiar cu principalul atu al acestui spectaculos V3. Bă, băiatule, are puțin peste 9 mm grosime pliat, mai exact 9,2, ceea ce este infim, și nici 4 mm și jumătate de pliat. Este fără drept de apel cel mai subțire foldable din lume. De fapt, este neverosimil de subțire și, jucându-mă cu el, undeva în fundul creierului meu persista teama că asta nu poate să-l facă decât foarte fragil. Dar, cum veți vedea imediat, chiar nu este cazul. Revenind la grosime, dacă e să o punem în context, Fold 6, adică rivalul direct pe care îl ironizează V3, pliat are 12,1 mm, adică este cu aproape 3 mm mai gros decât ăsta. Și credeți-mă că, deși milimetrii ăștia par puțini, ei se văd și se simt. Pixel 9 Pro Fold are 10,5 și singurul care scade sub 10 mm este Xiaomi Mix Fold 4, dar tot nu ajunge la silueta ăstuia și oricum el nu e disponibil în România. De ce contează fiecare fir de păr, fiecare milimetru în această cursă? Pentru că fiecare astfel de ajustare cu încă o fracțiune de milimetru și apoi încă una aduce un astfel de telefon tot mai aproape de experiența familiară a unui barphone, adică a unui telefon obișnuit. Încape în buzunar, poate fi lesne manevrat și cu o singură mână și tot așa. De asemenea, V3 reușește cumva să rămână și neverosimil de ușor. La 226 de grame se încadrează în categoria pană, pe lângă cele aproape 240 ale lui Fold 6 sau cele 257 ale lui Pixel. Apropo, vă dați seama, deci Pixelul are un sfert de kilogram, omul FG. V3 se apropie mai degrabă de un model tradițional, precum iPhone 15 Pro Max, cu ale sale 221 de grame, deși ăsta are în plus o balama, încă un ecran interior enorm, mă refer la cel principal de 7,9 inch, și alte astfel de elemente specifice unui pliabil. Deci este mind-bending cum au reușit Honor să înghesuie toate astea într-un telefon pliabil care să păstreze dimensiunile și greutatea unuia tradițional. Și bineînțeles, primul lucru la care m-am gândit ieri în timp ce mă jucam cu el este că toate astea ar trebui să-l facă al naibii de fragil. Bă, nu! Honor pretinde că rezistența sa la impact ar fi de 40 de ori mai bună decât a lui Fold 6. Claim pe care eu nu pot să-l verific decât dacă dau cu amândouă de pământ, ceea ce nu prea-mi vine, dat fiind prețul ambelor, dar înclin cumva să-i cred pe Honor, dat fiind că nu demult, prin primăvară, am bătut cuie la propriu cu un telefon de-al lor. La fel și balamaua, deși subțire și finuță, este construită ca un tank și garantată pentru o jumătate de milion de plieri și de plieri. Ok, aici nu știu ce să zic, doar timpul ne va spune dacă este sau nu așa, și ca să vă zic sincer, din experiența noastră de la birou, unde avem 3 oameni care dețin pliabile de la diverse mărci, Samsung și Motorola în principal, lucrurile nu stau chiar așa. Balamalele respective au început să dea semne de oboseală, adică s-au cam slăbit după o utilizare cotidiană intensă. Păi, bună oară, Razer-ul 40 Ultra al lui Tudorică flencănea după un an de forjă. Poate că nu va fi cazul aici, dar asta vom afla abia după o utilizare mai îndelungată. Încă o chestie nouă și foarte importantă la V3 față de modelul de anul trecut, chiar dacă și ăla foarte reușit, este certificarea IPX8 pentru rezistență la apă. V2 nu avea așa ceva, deci dacă îl scăpai în cadă, adio și n-am cuvinte. V3-ul, pe de altă parte, poate fi scufundat conform acestui standard până la 2,5 metri adâncime, vreme de jumătate de oră. Desigur, asta nu înseamnă că ar trebui să faci scufundări cu acest telefon, este doar un standard de protecție, nu pentru sporturi extreme. Iar X-ul ăla din indicativ arată faptul că în continuare nu are protecție la praf, o caracteristică a mai tuturor pliabilelor, cu excepția notabilă a lui Z Fold 6, care este IP48. Deci, o mare bilă albă aici pentru modelul de la Samsung. Oricum, ce vreau să spun este că V3 se simte neașteptat de solid și de bine închegat, în ciuda siluetei sale filiforme și a greutății de fotomodel. Cât despre ecrane, well, telefonul ăsta chiar e un vis. Cel exterior, sau secundar, cum vreți să-i ziceți, este un superb LTPO AMOLED de 6,43 inch, deci nici prea mare, nici prea mic,
un miliard de culori, adică e 10-bit, 120 de Hz și refresh rate dinamic, Dolby Vision și vârf de strălucire la 5000 de niți. Este strălucitor într-adevăr, dar nu vă pariați toți banii pe această din urmă specificație, pentru că ea se referă doar la maximul pe care îl poate atinge display-ul în anumite condiții și doar pe o suprafață extrem de restrânsă a lui. Deci, este mai degrabă un gimmick de marketing decât o informație relevantă. Dar de luminos este într-adevăr extrem de luminos, inclusiv în bătaia directă a soarelui, calitatea și acuratețea culorilor sunt excepționale, frecvența este ce trebuie, iar standardul HDR Dolby Vision este, după mine, foarte important, pentru că e mega popular în industrie și pe platformele de streaming și din punctul ăsta de vedere e un must pentru un telefon cu pretenții. Dar perla coroanei este display-ul principal de la interior, de aproape 8 inci, 7,92 mai exact, deci de dimensiunile unei tablete mini și este înzestrat cu the latest and the greatest în materie de tehnologie de afișaj. Parcă este mai puțin luminos decât cover screen-ul mai mic, dar date fiind tocmai dimensiunile mai generoase, jocurile și filmele sunt un adevărat orgasm pe ecranul ăsta. Nici Chris-ul, acel canion de pe mijloc, nu mai e chiar un canion, cu telefonul complet depliat, abia dacă se mai vede și abia dacă se mai simte la atingere. Deci cred că poți să faci abstracție de el mai mult ca oricând. Na, tehnologia evoluează și producătorii par să știe ce îi irită pe oameni. Și ăsta are evident refresh rate variabil în funcție de conținutul afișat, iar asta economisește bateria și ajungem imediat și la autonomie. Un punct nu tocmai forte al acestei specii de dispozitive. Dar înainte de a trece mai departe, aș mai menționa o singură chestie în legătură cu acest display. Are o funcție cu ceva AI în spate, care se numește AI Defocus Display și care este un gimmick menit să prevină unele afecțiuni ale ochiului care apar din cauza zgâitului pe perioade îndelungate la ecrane mici de aproape. Chestie pe care o practică probabil toată planeta de la apariția smartphone-ului încoace. Nu știu să vă zic exact cum funcționează drăcia asta și nu mi-am putut da seama dacă schimbă sau nu ceva odată activată, dar ăsta este tipul de inovație care cred eu că are sens și este important pentru consumator. Și acum, ca să terminăm cu exteriorul, haide să mai vorbim puțin despre design și construcție. Telefonul are senzorul de amprentă în butonul de power și mi s-a părut că merge rapid și precis. Desigur, există și posibilitatea de deblocare facială, dar cred eu că cea cu amprentă este suficientă și e foarte bine implementată. Și în ultimul rând, aș mai menționa materialele și construcția. Eu am văzut trei variante de culoare, negru, verde și un soi de arămiu foarte interesant, dar înțeleg că acela din urmă nu va fi disponibil în România. Deci la noi va fi doar pe negru și pe verde. De asemenea, am mai remarcat că spatele este din sticlă și dacă mi-aduc bine aminte, V2-ul avea și versiuni cu piele vegană, care față de sticlă aveau totuși un grip mai bun la mână. Nu știu dacă vom vedea piele vegană și pe V3, până una alta, versiunile de față sunt toate cu sticlă. Rama este evident metalică, balamaua bănuiesc că are acele elemente din titan, la fel ca pe versiunea trecută, iar modulul de camere rămâne protuberant și schimbă complet aspectul față de implementarea de anul trecut. Hai să ne oprim puțin asupra acestui detaliu. Tura asta, modulul de camere, este o detail pleașcă hexagonală pe centrul spatelui și admit că îmi plăcea mai mult forma aia dreptunghiulară, discretă și elegantă de pe V2. Sigur, veți vedea imediat că setup-ul foto-video este net mai potent pe V3, dar eu zic că asta nu scuză modulul ăsta cam mare și grosolan. Și pentru că tot am ajuns la camere, haideți să discutăm și acest topic extrem de important pentru un telefon care se vrea de top. În mod tradițional, pliabilele n-au excelat niciodată la acest capitol. Dintr-un motiv care îmi scapă și care poate fi ori că producătorii au considerat că nu ăsta trebuie să fie focusul unui astfel de telefon, ori pentru că există dificultăți tehnice în a implementa niște camere foarte performante pe un astfel de pliabil, în mod uzual găsești pe aceste telefoane camere decente, dar nu grozave. Well, cutuma asta este pe cale să se schimbe. Magic V3 are o cameră principală cu senzor de 50 de megapixeli, excelentă, cu stabilizare optică și sesizabil mai luminoasă decât cea a precedentului model, F1.6 vs. F1.9, dar adevărata șmecherie este aici
camera telefoto de tip periscop și ea tot de 50 de megapixeli, tot stabilizată optic și care oferă un excelent zoom optic 3.5x. Este un mare salt față de camera tele mediocră de anul trecut și pe lângă focala mult îmbunătățită a acesteia, imaginile sunt și ele net superioare. Le-am testat pe amândouă side by side, adică teleul de pe V2 și cel de pe V3 și vă pot spune că diferențele sunt sesizabile cu ochiul liber. În schimb, veriga slabă de astă dată pare să fie camera ultra-wide de 40 de megapixeli, care pare să fie și un downgrade față de senzorul de 50 de anul trecut. Și mi se pare că suferă și pe parte de consistența a culorilor față de celelalte două camere din setup. Nu prea se asortează, asta voiam să zic. Iar cele două camere de selfie, fiecare cu câte un senzor de 20 de megapixeli, sunt decente și potrivite pentru apeluri video sau videoconferințe. Nu am spus și selfie-uri, nu pentru că n-ar fi capabile și de așa ceva, dar marea șmecherie a unui astfel de telefon pliabil este tocmai să folosești camerele principale, mult mai potente, pentru această activitate. Întorci frumușel telefonul depliat, ai o setare prin care poți comuta imaginea pe ecranul secundar și voilà! The magic happens și poți face autoportrete cu principala mult mai capabilă. Oricum, ca să tragem o linie la capitolul camere, concluzia ar suna cam așa. Și aici avem parte de un upgrade destul de serios și nu doar al acestui telefon în particular, ci și în sensul mai general că această categorie de dispozitive începe în sfârșit să primească un departament foto-video pe măsura prețului cerut pentru aceste telefoane. Mi se părea ridicol să dai 2000 de euro pe un telefon și să nu ai niște camere țapene pentru că dungi. Da, camera ultra-wide nu e grozavă aici, dar overall, Magic V3, cel puțin la acest capitol, mi se pare net peste oferta cam zgârcită a celor de la Samsung în materie de camere de pe Z Fold 6. Sigur, cifrele nu spun totul, dar nici legile fizicii nu prea pot fi păcălite. Avem aici două camere de 50 de megapixel și una de 40 versus una de 50, una de 10 și una de 12 pe Fold 6. I rest my case. Sigur, Samsung consideră că dacă vrei foto-video la maxim, te vei îndrepta spre un S24 Ultra, de exemplu, dar Honor pare să fie de altă părere. Și anume, că dacă dai o poală de bani pe un telefon, fie el și pliabil, cu siguranță vei vrea și camere de top. Încă o chestie care mi-a plăcut și care mi s-a părut extrem de funny este că acest telefon permite și filmare 4K în format 21:9, adică formatul ăla cinematografic ultralat și încă la 60 de cadre pe secundă. Și recunosc că îmi place maxim aspectul ăsta super filmic. I love it! Și pentru mine e o mare bilă albă pentru V3. Așadar și pozele și filmările sunt bune și cu asta basta. Iar acum, haide să trecem la un alt capitol important. Motorizarea. Evident, V3 vine cu the latest and the greatest Snapdragon 8 Gen 3, bineînțeles, și nu m-am putut abține să nu instalez pe chest și un Geekbench 6 și un Asphalt Legends Unite, adică ultima versiune a faimosului joc arcade. Și bă, telefonul merge într-un mare fel. Am fost puțin șocat, pentru că, sincer, la cât e de subțire, eram deja împăcat cu ideea că se va încinge ca soba de teracotă de la țară. But hell no! Deci fiți atenți! Așa cum vă ziceam, am instalat pe chest un Geekbench 6 și asta pentru că telefoanele expuse aici la IFA nu au varianta finală comercială de soft. În plus, telefoanele expuse au fost frecate și încinse și testate de sute de oameni. E cald aici în stand ca dracu. Prin urmare, sunt condiții prea puțin propice pentru a testa telefonul într-un astfel de sintetic. Dar na, curiozitatea îmi dă de aghes. Și nu mică mi-a fost surprinderea să constat că și în aceste condiții V3 a returnat aproape 6000 de puncte. Este wow, ținând cont de cât de subțire este telefonul, cât de cald este în incintă și cât de nefinalizat este softul. 5889 de puncte la cald, ca să zic așa. Sunt absolut sigur că în condiții normale și cu softul final, V3 sare lejer de 6000. Așadar, chiar dacă Snapdragon 8 Gen 3 este și așa un procesor foarte bun, și implementarea asta are fără îndoială meritele sale. Mai mult, inclusiv în viața reală, adică în scenariul în care m-am jucat vreun sfert de oră Asphalt Legends Unite, telefonul s-a încălzit foarte puțin față de cum mă așteptam eu să se întâmple. Este doar călduț, dar nu deranjant și în niciun caz n-a atins temperaturi care să-l împingă în throttle.
Jocul merge blană la setări maxime, iar gamingul pe ecranul principal enorm, pe lângă că scalează perfect, este un adevărat deliciu. Na, una este să te joci pe 6 inch, altceva pe 8. Începe să semene a gaming adevărat. Sigur, nu știu cum se comportă după o oră, două de gaming intensiv, dar asta vom afla la momentul la care telefonul va fi disponibil comercial în curând și îl vom primi și noi în test la birou. O altă chestie pe care aș vrea să o menționez aici este setarea de performance mode din baterie. Am văzut la multe telefoane o astfel de opțiune, dar aici chiar e importantă. De ce? Pentru că dacă la majoritatea telefoanelor testate de noi ea nu face o mare diferență, adică adaugă doar niște procente în plus, în cazul de față, activarea sau dezactivarea acestei capabilități dublează sau înjumătățește performanța. Cu performance mode dezactivat, telefonul a scos în același Geekbench 3000 și un pic de puncte. Cu el activat, aproape 6000. Și înțeleg jocul pe care îl joacă Honor. Ideea este simplă. Ce vrei? Autonomie maximă sau performanță maximă? Dacă nu te joci sau nu editezi video pe telefon, atunci n-ai niciun motiv să folosești toată puterea disponibilă, dar poți să-ți crești substanțial durata de viață a bateriei. Și apropo de baterie, telefonul ăsta are un excelent acumulator dintre ăla splitat în două, fabricat din siliciu carbon, o caracteristică a bateriilor folosite de Honor, care ci că ar fi în felul ăsta mai eficiente și mai rezistente în timp și are o capacitate de 5150 de mAh. Autonomia lui V2 era și ea foarte bună, deci nu mă aștept ca la V3 să fie altfel, mai ales că este și puțintel mai mare bateria, cu vreo 150 de mAh. O altă noutate la acest capitol este încărcarea wireless la numai puțin de 50 de W întregi. Jesus! Când Samsung și Apple încă o ard la 25, Honor își încarcă wireless pliabilele la 50. În rest, specificațiile rămân aceleași de anul trecut, adică 66 W pe fir. Și acum, ca să închidem cu partea asta hardware, să vă mai spun că procesorul este însoțit și de 12 GB RAM, arhi suficienți, și 512 stocare. Am văzut tot felul de specificații dubioase pe net, despre 16 GB de exemplu, dar în versiunea testată de mine, așa zicea telefonul însuși. 12 GB RAM, la care mai poți adăuga niște giga tampon din stocare. Și în final, la toate astea se mai adaugă Wi-Fi 7, the latest and the greatest în materie de conectivitate wireless și Bluetooth 5.3. And last but not least, haideți să discutăm puțin și despre această marotă a funcțiilor AI, fără de care nu există viață pe pământ. În principiu, tot ceea ce se găsește pe flagship-ul lor tradițional Magic 6 Pro se găsește și aici. Poți extrage text din imagini, poți face drag and drop de conținut dintr-o aplicație într-alta, poți primi sugestii și așa mai departe. De asemenea, telefonul este încărcat de AI de la Google, gen Eraser, traducere în timp real din aia față în față, adică telefonul îți traduce din limba interlocutorului ție și invers, text și audio, poți transcrie conversații în timp real și apoi sumariza acele conversații și tot așa. Și asta, pe lângă tot suportul AI mai discret de care beneficiază, de exemplu, camerele. Însă nu voi insista aici asupra tuturor acestor funcții AI din două motive. Unu, pentru că sunt cam aceleași pe care le întâlnești și la alții și care au devenit deja obișnuite în ciuda exotismului și noutăților. Și doi, pentru că oricum pe telefoanele expuse la IFA, acestea având și soft nefinalizat, aceste funcții oricum erau disponibile doar parțial. Prin urmare, ne vom ocupa mai intens de ele când telefonul va veni în test la studio. Și ultima, dar nu cea din urmă chestie, care cu siguranță ne interesează pe toți în cel mai înalt grad, prețul. Telefonul este 2000 de euro, adică un rinic și o bucată de ficat. Dar trebuie menționate două aspecte. 1. Că prețul este în parametrii acestei categorii, toate pliabilele sunt usturător de scumpe. Și 2. La câtă tehnologie superlativă este înghesuită în acest telefon, prețul nu prea mă surprinde. În plus, să mai adăugăm și faptul că tipul ăsta de pliabile rămâne deocamdată o nișă pentru pasionații cu dare de mână. Nu zic că nu face banii, ci doar că nu ni-l permitem noi, majoritatea dă după blocurile gri. Și acestea fiind spuse, haideți să tragem și o concluzie. Da, Magic V3 este indiscutabil cel mai mișto și mai avansat pliabil din lume în acest moment. Cum am zis și pe TikTok sau pe Insta, 9 mm grosime, Snapdragon 8 Gen 3, no crease and no bullshit. Este mai avansat, mai rafinat decât precedentul V2, mai potent și mai aproape de perfecțiune. Dar rămâne în continuare extrem de scump
și prin urmare denișat. Are avantaje evidente și față de benchmark-ul categoriei, și anume Z Fold 6, este mai subțire, mai elegant, cel puțin la fel de bine făcut, are un format, mă refer la rata asta de aspect, mai familiar și mai practic față de silueta aia alungită a lui Fold, dar are și mici dezavantaje în fața aceluia. De exemplu, interfața One UI a lui Samsung este indiscutabil mai matură și mai bine pusă la punct decât Magic OS 8-ul lui V3. Și nu în ultimul rând, chiar dacă și Honor oferă acum 4 ani de update-uri acestui model, încă este far cry față de cei 7 pe care îi oferă Samsung. Deci, plusuri și minusuri, ups and downs. Eu zic că dacă ți le permiți pe oricare dintre ele, nu vei da greș cu niciunul. Depinde doar de gusturi și preferințe. Tot ce trebuie este să ți le permiți și mai ales să te decizi dacă vrei sau nu un astfel de pliabil. Și acestea fiind zise, hai voi cu algoritmul în comentarii și spuneți cum vă place acest nou-nouț Honor Magic V3. Ce ați alege între ăsta și Galaxy Z Fold 6? Hai să facem un mic sondaj în comentarii. Ce părere aveți în general despre această categorie a telefoanelor pliabile? Va deveni ea vreodată de masă sau va rămâne pentru totdeauna o nișă? Punem punct aici, nu uitați de magazinul nostru online, zona.store, unde vă așteptăm cu PC-uri custom, concepute, asamblate și testate chiar de noi, dar și cu oferte excelente de back to school. Noi încă suntem la IFA, după cum bine puteți vedea, stați aproape că mai avem multe chestii interesante să vă povestim de aici. Abonați-vă în zonă, eu vă mulțumesc, mă înclin și vă urez baftă vouă tuturor!